Bună, dragilor, bine v-am regăsit la un nou video aici la mine pe canal. Pentru astăzi aveam un videoclip foarte drăguț, eu deja am filmat pentru că deja sunt machiată și tot. Doar că din greșeală am șters tot ce am filmat și mi-au mai rămas niște cadre. Iar dacă nu mă credeți pe cuvânt, o să vă las pe aici cadrele pe care le mai am. Haideți că mi-am făcut și sprâncenele așa off-camera, pentru că nu e nimic special, mi le fac cu creionul ăsta de la Catrice, cred că era el, nu știu, că a rămas așa foarte mic, și cu rimelul ăsta de sprâncene de la Essence, Make Me Brow, combinația perfectă. Oricum sunt într-o perioadă în care nu prea îmi place cum îmi fac sprâncenele, dar mă rog, o să treacă. Mi-am ondulat și genele și vara asta am folosit foarte mult acest rimel. Este un rimel waterproof de la Essence, probabil știe toată lumea despre el. Da, într-adevăr e un rimel bun, pentru că am văzut că toată gama asta de rimel e foarte lăudată pe internet și, da, sincer, mie îmi place. Și vara prefer mai mult să îmi fac cu acest rimel waterproof. Gata, puțin rimel și cam asta e tot. Vedeți că nu mă dau cu fard. Nu exagerez nici cu produsele, pentru că știm cu toții, vara e foarte cald și eu, sincer, mă machiez mai rar vara, mai mult stau nemachiată, dar așa când mă machiez, cam ăsta e machiajul meu, go-to. Și e unul super simplu, mă definește, ce pot să spun, e chiar foarte ok. O să-mi șterg puțin buzele, iar acum o să aplic o combinație de creioane de buze. Creioanele de buze de la Essence sunt foarte, foarte bune. Am aici vreo două și asta este de la Rimmel. Sincer, nu prea îmi place că se ascute foarte greu, se rupe și uitați-vă ce mică a rămas. O să folosesc o combinație dintre acestea două și apoi o să-mi aplic filmul. S-a oprit filmarea în timp ce vorbeam pentru că, ce credeți, nu mai am memorie, așa că va trebui să mă grăbesc. Am mai șters câte ceva. Nu știu ce să mă mai fac cu memoria asta, că de fiecare dată e aceeași problemă. Vă spuneam de călătoria la Sibiu. Și începusem eu videoclipul să vă arăt că, uitați, m-am tuns, vă place cum m-am tuns, am renunțat la părul meu lung, nu știu ce, până am șters tot. Aia e. Trecem peste, se mai întâmplă. O să vă povestesc, reiau așa în mare parte ce am folosit pe ten. Vă spuneam că am folosit un CC cream. Mi l-a dat sora mea și îmi place tare, tare mult, e foarte lejer și cam așa arată, vă dați voi seama acum din filmare. Totuși, parcă am lumina un pic mai bună acum, deci tot rău spre bine. Un CC cream de la Elmi Plant în nuanța deschis și pe acesta l-am folosit eu în rutina mea de vară. Vara obișnuiesc să nu mă machiez în fiecare zi, clar, nu mă machiez așa când și când, pentru că simt că mă scurg din toate încheieturile și e foarte, foarte cald, probabil asta pățiți și voi. Am setat cu pudra pe care o știți de la Rimmel și nu am mai folosit nimic de conturare, ci am folosit doar acest bronzer pe toată fața, pe aici, pe pomeți, pe frunte, un pic pe nas. Iar înainte de bronzer am aplicat și acest blush lichid. Îl știți, e de la Avon, l-am mai folosit cu siguranță și în alte videoclipuri. Și am folosit acest iluminator de la Fenty, imediat să-l deschid să vedeți cât de frumos e. Am zis că dacă tot e vară, să strălucim un pic mai mult. A, acesta e. Sprâncenele mi le-am făcut cum mi le fac eu în mod normal, cu creionul de la Catrice, care e foarte micuț, și acest Make Me Brow de la Essence. La ochi nu am aplicat nimic decât puțin blush din acela pe care l-am blenduit foarte bine. Am blenduit tot cu burețelul, dar că e murdar. Ce ciudat e să fac asta, dar n-am ce face. Aia e, mergem înainte. Și după sprâncene am folosit rimelul waterproof de la Essence. Pe acesta obișnuiesc să-l folosesc vara pentru că mi se pare că e mai rezistent și dacă îmi lăcrimează ochii de la soare, acesta mă ajută mai mult să nu-mi curgă. Iar pentru buze am folosit o combinație de două creioane. Acesta este de la Rimmel, pe astea două, iar deasupra uleiul de la Avon. Cam asta e tot. Ăsta e machiajul, e un machiaj care mă definește, vedeți și voi că e super simplu. În momentele în care m-am machiat vara aceasta, cam pentru machiajul acesta am optat. Poate seara am făcut ceva un pic mai deosebit, dar în rest
Cam așa, keep it simple. Vă mai spuneam eu în prima parte când am filmat. Aceasta este noua mea rutină de vara aceasta. Bine, aproape a trecut vara, dar mai bine mai târziu decât niciodată. Iar acum o să vă vorbesc un pic despre life update. Pentru că ultima oară ne-am auzit noi în vlogurile de la facultate, când vă spuneam eu că mai am ultima săptămână de cursuri. Ce perioadă frumoasă, încărcată și plină de emoții în același timp. S-a terminat și facultatea, am avut și festivitatea de absolvire, o să vă inserez niște fotografii. A fost o perioadă tare, tare frumoasă din viața mea, am susținut și licența, am primit și multe întrebări de la voi cu privire la licență, la facultate. Tot primez multe întrebări și eu sunt tare, tare fericită că rezonați cu mine, îmi puneți întrebări și, bineînțeles, aș vrea să fac mai multe videoclipuri și despre licență și despre masterat, dar vă rog să-mi spuneți asta în comentarii dacă vreți să detaliez mai mult, căci da, am intrat și la masterat, am avut și acolo admitere și am reușit să intru, la fel ca în toți cei 3 ani de facultate, la buget. Mă bucur tare mult, voi face masteratul tot în cadrul Universității Ovidius, la Facultatea de Litere, pe studii anglo-americane. Sincer, abia aștept și această etapă, sunt super entuziasmată, chiar dacă atunci a fost o perioadă destul de stresantă. Am omis să vă spun încă un lucru important din viața mea. După ce am terminat cu licența, la o săptămână și jumătate, am susținut și examenul de titularizare, care a fost unul destul de dificil pentru mine, având în vedere că nu m-am pregătit. Am știut din prima că nu o să pot să recapitulez tot și să, până la urmă, să reușesc să fac subiectele. Nu am mai făcut asta până acum, a fost doar acea săptămână și jumătate de pregătire, dar oricum, sunt sigură că va fi mai bine. Am adus vorba despre acest subiect pentru că știu că mai sunt pe aici poate viitori studenți care vor să devină profesori și tot așa, și voiam să vă spun că nu este un capăt de țară, acest examen se poate susține anual, sunt profesori care susțin de 10 ani, de 20 de ani, eu am mers acolo pentru experiență, am vrut să văd cum e și cam ce reușesc să fac. Sunt sigură că data viitoare o să fie mult mai bine, așa că vreau să vă încurajez și pe voi să vă urmați visele. În afară de asta, când am terminat și eu în sfârșit cu titularizarea, înscrierea la masterat și toate lucrurile astea care mi-au consumat cam jumătate din vacanță, să știți că nu am mai făcut un vlog de la mare, după cum obișnuiam, că de fiecare dată, în fiecare an, făceam câte un vlog de la mare, de la Costinești. Anul acesta am preferat să nu mai merg să mă cazez la mare câteva zile, la fel cum făceam în trecut, ci mai bine să merg câte o zi. Să știți că am plecat din zonele acele aglomerate, foarte, foarte aglomerate, de Costinești și alte stațiuni. Am optat mai mult pentru Mamaia, pentru plaja Modern, mă rog, plaja Neversea, și m-am simțit mult mai bine, mai liniștită, am mers câte o zi și probabil voi mai merge așa. De asta nu v-am mai filmat vlog de la mare. În schimb, v-am filmat un vlog de călătorie de la Sibiu. Am vizitat Sibiul, un oraș superb. Oricum, o să vă las pe aici link să mergeți și voi să îl vizionați dacă vă doriți. A fost tare, tare frumos și deși e un drum destul de lung, să știți că a meritat fiecare kilometru parcurs cu trenul. Și cam asta s-a întâmplat până acum. Mai un pic se termină vara, vine luna septembrie și vor veni din nou schimbări și tot felul de lucruri. O să încerc să vă filmez cât de mult pot, cred că asta spun în fiecare video, dar chiar încerc asta. Și astăzi. Nu mi-a ieșit din prima, dar am încercat totuși să fac cumva astfel încât să apară un videoclip pentru voi, pentru că vreau să vă răsplătesc și pe voi cumva, pentru că sunteți aici, mă susțineți, primesc comentarii la videoclipuri vechi de acum vreo 2 ani și mă bucură tare, tare mult. O să fac și un haul, o să filmez un haul în curând, pentru că am luat câteva articole de la reduceri în vara asta și sunt super, super încântată de ele și fericită că le-am luat. Așa că o să vină și un haul cât de curând și alte videoclipuri pe care aș mai vrea eu să le fac. V-am spus despre licență, despre masterat, poate și unul despre experiența mea per total la Facultatea de Litere și o să mă mai gândesc eu pe parcurs ce vă mai filmez. Bineînțeles, dacă aveți idei, ne aștept jos în cutiuța de comentarii.
Sunt tare, tare încântată să vă răspund și nevoilor voastre și mă bucur mult că sunteți aici alături de mine. Cam asta a fost pentru videoclipul de astăzi, cam atât cu life update-ul, cam acestea sunt cele mai importante lucruri care s-au întâmplat și pe care vreau să le împărtășesc cu voi. Despre rutina de make-up updatată v-am spus, sunt produse pe care le-am folosit vara aceasta, îmi plac tare mult. Sper că până la urmă iese bine acest videoclip și o să ajungă în regulă la voi. Și cred că o să vă las totuși încheierea de la videoclipul pe care l-am filmat inițial, pentru că ce credeți? Încheierea încă o am. Gata, mi-am făcut și buzele, am aplicat uleiul acesta de buze. Îmi place tare, tare mult, vi l-am prezentat într-un videoclip anterior de la Avon. Și cam așa arată machiajul meu pentru care am optat vara aceasta. Probabil odată cu începerea anotimpului mai rece, toamna, o să revin din nou la produse mate, la rujuri mate, fond de ten mat și așa mai departe. Sper că v-a plăcut acest videoclip, să ne machiem împreună și să vă mai povestesc ce s-a întâmplat în viața mea. Ar mai fi multe lucruri de spus, dar o să vedem pe parcurs și sunt convinsă că voi veți fi alături de mine și sper să vă placă în continuare ceea ce o să postez. Apropo, o să vină și un haul cât de curând. Am luat niște lucruri tare, tare drăguțe de la reducere. Și o să vă filmez un haul cât de curând pot eu, o să îl filmez și o să-l vedeți aici pe YouTube, așa că fiți pregătiți pentru unul. Și gata, cam asta am avut eu să vă spun pe ziua de astăzi. Noi ne revedem data viitoare cu un nou videoclip, tot aici la mine pe canal. V-am pupat, pa, pa!